Bună ziua! Ne aflăm la gala numărul 27 a Camerei de Comerț și Industrie și o am alături de mine pe doamna Alexandra Drancea, PR al Filarmonicii Brașov. Aș dori să o întreb care au fost încercările acestui an din punct de vedere al culturii brașovene și ce a însemnat oferirea publicului brașovean de cultură. Da, este o bucurie, mulțumesc, cu atât mai mult cu cât suntem la Iubim Brașov, unde sunt și eu, fac parte din acest colectiv minunat, ca și realizator al emisiunii Zâmbete Culturale. Astăzi sunt aici ca și PR al Filarmonicii Brașov, ca și membru CONAV de altfel, și vis-a-vis de rolul pe care îl are cultura în viața publicului brașovean sau în viața comunității, putem spune doar atât. Nu există comunitate fără cultură. Cultura definește valoarea unei comunități, cultura definește standardele identitatea ei. Trebuie să spunem că este un etalon, o emblemă a comunității, a zonei ne reprezintă, face parte din toate evenimentele și aș îndrăzni să spun că putem vorbi liniște, un antreprenoriat cultural, un curent pe care îl promovez de câte ori am această oportunitate, această posibilitate, cu atât mai mult cu cât reprezint Filarmonica Brașov, o entitate, o instituție care anul acesta manifestă stagiunea cu numărul 143 și care vine să arate și să dovedească că atâta vreme cât există această continuitate a culturii, există și continuitatea unui neam. Prin urmare, mă întrebai cum a făcut față Filarmonica provocărilor lansate de această perioadă mai specială. Putem să spunem doar atât. Cultura și-a avut locul de cinste, așa cum spuneam, a fost un etalon și nu a lipsit din casele brașovenilor și a melomanilor. Pentru că atunci când vorbim despre cultură, este elementul care depășește granițele, care muzica unește, adună oamenii, frumosul face acest lucru. Și de ce spun asta? Pentru că în perioada acestei crize sanitare, că a venit în întâmpinarea nevoilor și a inițiat o campanie numită Muzica dă putere, fapt care a fost dovedit și de mesajele primite de melomani. Ne-am bucurat foarte mult, am fost pregătiți încă din săptămâna imediat următoare. Concertele nu au lipsit din casele lor, prin urmare am putut spune chiar așa, muzica a umplut casele oamenilor. Venim în întâmpinarea celor care iubesc arta, celor care iubim frumosul, cu programe variate, ficate. Și trebuie să spunem, iată, că suntem la un eveniment important. La un eveniment este gala premiilor Camerei de Comerț. Să știți că actul cultural și-a găsit locul în indiferent ce manifestare antreprenorială. Și spun asta pentru că a fost deschizător de drumuri, deschizător de uși și poate că elementul sau liantul manifestărilor și misiunilor economice, diplomatice, culturale. Nu există eveniment fără cultură, nu există eveniment, iată și aici avem artiști, avem melomani, avem public care se bucură de interpretarea artiștilor invitați. Sunt artiști invitați de renume, artiști profesioniști, iar asta se face numai cu dăruire. Așa cum spuneam, cultura deschide uși. Și când spun asta, vreau să evidențiez faptul că își găsește un rol foarte important în ceea ce privește antreprenoriatul, antreprenoriatul cultural și mentoratul cultural, managementul cultural, fiind parte integrantă a acestei zone numită management. Ne bucurăm să facem parte și să ne integrăm totodată în asemenea manifestări. Eu, fiind consumator de cultură, nu am simțit niciodată lipsa Filarmonicii și evenimentelor pe care voi foarte frumos le-ați prezentat și le-ați promovat în această perioadă. A fost o perioadă destul de dificilă. Artiști s-au simțit la început poate izolați pentru că nu și-au putut desfășura actul artistic, dar Brașovul, datorită instituțiilor de cultură, una dintre ele o reprezintă acum aici, nu a dus lipsă de cultură în toată această perioadă și eu mă bucur foarte mult. Totuși, 2021, oare cu ce provocări vine pentru
instituție de brașovene. Ce surprize ne pregătește Filarmonica Brașov pentru 2021, deoarece 2020 este aproape spre sfârșit. Da, vorbim despre cu această stagiune au avut loc schimbări la Filarmonica Brașov și aici vorbim despre schimbarea bordului acestei instituții și despre faptul că îl avem director, director interimar, pe renumitul artist cunoscut, pianistul Ioan Dragoș Dimitriu. Astfel încât s-a schimbat și viziunea, se schimbă și continuăm ceea ce noi am început, să fim parte integrantă a comunității, mergem foarte mult pe aspectul și pe latura socio-umană a culturii, parte integrantă a comunității, cum spuneam, pe alinierea cu instituțiile de gen din Europa și nu numai, pentru că cultura face parte din noi, cultura nu are granițe. Programele sunt deosebite, ne dorim să activăm publicul tânăr, ne dorim să putem să susținem în continuare activitățile noastre în condiții de normalitate. Așa cum știm acum în această perioadă, în această criză sanitară în care ne aflăm, locurile la sală sunt limitate, undeva la 96. Asta ar însemna că ar trebui să susținem cam 2-3 concerte pe săptămână ca să putem suplini concertul zilei de joi. Dar cu timpul, iată că noi acum susținem concerte joia și vinerea, repetiția generală tot cu public. Ne dorim pentru 2021 vremuri normale, vremuri decente, în care cultura să se poată manifesta și să fie acolo unde îi este loc. Am o întrebare pentru tine, pe care o adresez tuturor celor pe care le iau interviu. Ce iubim Brașovul? Iubim Brașovul pentru că este în... Eu iubim Brașovul pentru că este în inima mea, este inima valoarea pe care o are, cu energia locului în care te-ai născut. Aici, oriunde aș pleca, aici mă întorc, de aici îmi iau energia, de aici îmi iau puterea, de acasă. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu și îți doresc mult succes în toate proiectele tale. Mulțumesc și eu. O zi frumoasă tuturor. Mulțumesc și eu.